Dacă să bată, bă! Bă, mor! Bă, băieți. Așa, de ce nu mă aude? Eu îi fac troll la băiatul ăsta. Și el nu s-a prins că fac troll. El cred că crede. Hai că mă dau de pe unmute ca să mă audă. Fiți atenți, sper să vă placă, fiți atenți. Gata, frate, am venit, nu m-a bătut. Mai intră, uite, a intrat un băiat. Alex intră pe squad 16 pe Fortnite România. Pe squad 6? 16. Nu, frate, nu mă pe squad, dacă vrei să jucăm aici. Pe ce squad? 16? Da. Nu, stai așa. Gata, frate. Gata. Nu m-am bătut, bă, tata. A zis că mă scoate afară cu câinele dacă mai zbier. Bine. Hai, Alex, dă-te pe mut și intră pe squad 6. Stai așa. Bă, îmi dai și mie gift, că eu sunt pro player din România și pana mea. Nu, frate, n-am dat să dau. Dar sunt cel mai pro player din România. Bine, hai, Alex, intră, bă! Alex, pe squad 16. Acum, stai mai întâi să mă dau pe mult și intru și eu imediat pe squad 16. Hai, dă-te pe mut azi. Deci, fii atent, Dă-te și tu. eu mă joc cu țeava asta lungă. Cu ăsta, Aia lungă. da. Și cu ăsta, cu tactical-ul ăsta. E pam, dar ok. Zi să nu mai sufle la sau ce face. Bă, nu mai face bă așa, bă, Alex. Eu sunt mai pro player din România, vrei să te bați cu mine? Pe gift? Ce? Sunt cel mai pro player din România, vrei să ne batem pe gift? E din Băcărești, bă, vale, bă, Alex. Am înțeles. Gata. Face Caterica, bă, bă. Ia zi. Aveți acolo o bunică care joacă cel mai bine? Da, păi nu, eu sunt, gen bunica mea. Am învățat eu. Bunica ta. Tu ai învățat-o? Da, eu am învățat. Spune Bă, frate, ești foarte bun. Ești cel mai bun. Păi eu știu, eu ți-am zis că sunt cel mai pro player din Băcărești de Vale. Ești prea bun, frate. Știu. Și am auzit, bunica ta joacă, tu ai învățat-o să joace, nu? Da. Dar mi s-a spus că Mângral a învățat-o, dar pe cine ești Mângral? Uite, vezi, aproape te-am bătut. Aproape. Aproape, brother. Uite, fete non-stop, fete. Fii atent, vrei să te arăt ceva? Porn. Hai, frate, hai amândoi pe mine, că vă bat la 1v1 pe amândoi de vă stric. Ha. Păi au 92 în viață. Băi, Alex, dă-ți mă. Așa, gata. Băi, ești prost rău, mă. Nu mă mor, lasă-te omorâ pe tine. Fix când i-am dat 186. Haide, frate, mi vin un coadă. Hai, prima oară cu care încep, cu care noob încep. Care nu pe ea lasă-mă pe mine, ea lasă-mă pe mine, Alex. Hai, bate din Băcărești de Vale. Hai. Ia, hai. Bă, ce ciudat e asta. Băi, am trebuit să... Face Caterinca, bro. Nu fac Caterinca, bro, să ne... Nu, eu chiar stau în Băcărești de Vale. Da? Cu bunătate, bă, Alex. Stop. Mă strică mama, stai așa. Da? Ai, că era să te bat. Hai, bro, că n-am ce să fac cu voi, bro, că sunt prea pro player, n-am cum. Hai, Prea iarăși. bun? Ești prea bun? Da, frate, Vrei să o dăm doar cu țeapa asta lungă cum îi zici tu? Hai. Uite, easy. Easy spui? Ai prosop de ăsta bun? Da, lăsăm bun. Țeava asta lungă e prea bună. Uite, dacă te bat cu cel mai pro player dintre voi. Uite, easy. Bravo, frate, ești bun. Dar zic să încep când încep și eu. De ce mai omorât Antonio? Că vrei să te bat? De spume, de legume. Uite. Hai, nu scop, frate. Hai să începem când încep și eu, zic. Bine. Aoleu, am scara invers, pune-mi și picioare. Da, băiatul, bă, Titi. Uite, noob, te-am bătut. Sau...
Am zis că dăm doar cu ceava lungă, da, hai așa, lasă așa. Ah, ok, Hai, hai. vreau și să mă bat pe el. Nu e cel mai Așa. frate. Hai, bro, sunt cel mai pro player din București, n-aveți ce să-mi faceți. Da? Ia, Hai, ha. lasă-mă pe mine. Hai, Lasă-mă pe paletuță. mine. Hai, paletuță, vină încoace. Hai, paletuță, uite. Stai, Băi, bro, că... paletuță. Da, bro, de Nu, ce stai. ești așa cu mine? Stai aici, hai. Nu pot, dar vreau să Stai, fac mă. un- Easy. Hai, nu, Uite. stai, bă, păi ne-am dat start. Pe- Ia mă, ce? What tot. the fuck? Stai așa. Stai așa. Ia zi, Andrei. Ce? L-avem Păi, pe unul din Băcărești de Vale aici, în persoană. Mamă, am Aici, înțeles. Cum? Am înțeles. Hai, Alex, sună-l pe Andrei. A, nu, uite că a intrat înapoi. V-am bătut easy. Hai că Mamă. easy, băi, copile. Hai, Băcărești de Vale. Numai Ușor. ceavă, numai ceava lungă. 9 ce 9 bibi. Bă, ți-am dat 157 cu țeava lungă, ori este mint? Da, uite, easy. Mamă, eu te bă, și tu ce imbotare, ești prost? Uită-te la el un pic, Alex, uită-te la el un pic. Păi de-aia din Băcărești de Vale, toți de acolo au hack. Easy. Toți din Băcărești de Vale au hack. Brrrr. Andrei, Da, mă. Uite-și tu! Deci, coi! Mamă, Easy. vă rup, bro, vă rup. Sunt din București de Bă, Vale. Andrei, tu Am tragi 0 într-o ping. parte, mă nimerești, hecule. Hecu ce ești? Ia dă-și mie link-ul de la hack. Uite, easy. Dă-și mie link-ul de la hack, brother, nu fi rău. nu fi rău că ești. E skill, băi, skill nu-i hack. Ce-ai? Deci fii atent, avem aici pe cineva la modă din Băcărești de Vale. Uite, easy. Uite și tu, hack. Ce zicea hack-ul ăla? Eu nu vreau să fie împrumutat, Știi că mamă, ăsta, direct. știi că ăsta face Caterinca de aia proastă. Nu fac Caterinca, bro, chiar sunt din București de Vale. Și eu sunt cel mai pro player de aici. Dacă caut pe Google Maps Băcărești din Vale și nu există așa ceva. Caută. Îmi dau 3 capace. Ia stai așa, mă, nu mă urâți. Bă, ăsta cred că e din videoclipurile lui Paul 2M, mă. Nu, frate, Paul, chiar dă-i mult, da, las așa. Eu chiar sunt din București de Vale. Vezi că Te-am ți-am născut, bă, Talisipă. Uite, easy. Îți zic să stai puțin tu nimic. Păi dacă Ești sunt- prost de ăla. Din Băcărești din Vale mai handicapat de fel. Da, vezi? Ia. Ia stai, mă. Ia invitați-mă și... Ia invitați-mă și pe mine în parking. Uite, pro Te-am player. invitat. Pro player sunt din București. N-aveți ce Ești să pro faceți. player? Sunt pro player. Bă, cred că ești pro player la sub, ha, știi? Vezi la report cu Fortnite România că n-ai Messenger? Ha? Da. Ia zi, brodere. Nu există această locație. Hai Ce-ai că nu făcut? există, hai că nu. E Ia mai prost trimite-mi telefonul. poză pe Discord că există fraieri. Nu bă, că ești mic pentru București de Vale. Am înțeles. Și ești mare rău. Știu. Da, mă, te bate tai cu cureaua, așa e, ești Da, nebun. da. Uite și tu ce trage, bă. Uite, nu Bibi. Nu Bibi, uite. Cam unde vă bat, cum am zis? Ne-ai zis? Mamă. Noi ne spawnăm și noi și Mamă. tu. Stai așa, să-mi iau și o scarcă. Ia vină direct cu hack-ul tău și bătaiții. Ha, vină Unde la ești, mă, mine. cu tot cu hack-ul tău? Unde ești? Unde ești? Ia uite-l pe nu Bibi ce fuge. Unde fugi, cuțu? Unde fugi? Am căzut Alex? din greșeală la nivelul tău, scuze. Da? Ai căzut la nivelul meu? Păcat, eu era Ce vă jucați, bă? Ce vă jucați? Ce vă jucați? creativ. Nu mă veți să Mama aia de 1v1. Ho! Ce ai făcut? Easy, easy. Box fight? Box fight sau? Nu box fight. A, bine, ia stați că intru și eu să vedem Băcărești din Vale acolo de la capre, de la oi, de la... Ce facem? Hai frate, să dăm 1v1. Că eu din București sunt cel mai bun și o aduc și pe bunica mea să vezi că te bate. Și bunica mea te bate la 1v1. Easy. Bă, care ești din Vale? Nu Uite, știu. easy. Dă-mi invite, Alex. Îți dau invite. Cum te chema? Hai, că ești. Mără, bro. A, mără, bro. Stai Uite, așa, stai easy. așa. Unde? Păi da, Nu, că nu te stăteam... Mără, bro, i-am dat eu invite, da? E pe public, oricât. Mă, dar tu mai ai la friend? Dar de ce toți pe mine, bro, că vă bate, vă stric? Sunt cel mai pro din Da, mă? București. Eu Ia v-am zis. vină. Ha. Ia, una,
Stai așa, că pe ultima Una. l-am simțit că... Vrei să arcă-ți dau un scop, băi, fraierii. Ups. M-am băgat pe ceva. Așa, deci dați în game. N-am înțeles, dar e în game, că ăsta s-a dus pe o prostie, de-aia a apăsat. Andrei, dă-te pe mut. Pe Fortnite. Imediat. Să Bă, mă dau eu pe sunt- mut? Nu, să te dai tu pe mut. Gata. Dau cu toți care au de rank. Bă, eu din Băcărești n-ave șanse cu mine. Deci, Băcăreștiul din Vale, să vedem ce faci tu astăzi. Uite asta. Ce faci tu astăzi? Stai așa, bro! Vrem și noi să luptăm, adică... Da! Sunt din Băcărești, n-ave Să ne- șanse. E din Băcărești de Vale, e logică. Uite, Uite așa, easy, easy. Ia, bă, frate, ia pump, să vedem cât de easy e. Nu, frate, eu joc cu ăsta din Băcărești. Joci cu măta din pizda lui scoată ta. Easy oricum. Ce-ai făcut aici? Uite, vine mama și bani. Nu la mine, brother, nu la mine. Bă, a venit măsta să-l... Dacă vezi Bă, și nu la a mine. venit, bă, la cine se aude, mă, la el sau? Nu la mine. No, la Băcărești din Vale. Nu, ești prostă, rău de tot. Asta ca măta. Ia uite cum ai. Opa, ai căzut la nivelul tău scuze. Să mor, Bibi, cred că vreau și eu să-mi duc. Ia veniți puțin, băieții mei, veniți puțin jos, băieții mei. Hai că vin, dar Veniți mai puțin, visez, toți aici jos, băieții mei, nu trageți. Toți aici. Toți aici, toți lângă mine, toți. Hai să... Ia uitați aici, băieții mei, aveți? Aveți? N-aveți. Oricum va filma pentru YouTube, sunteți foarte toxici. Și noi vedem mai Avem? încolo. Boss, Hai. boss, avem? Boss, Salut. intră Hai. puțin, boss. Pa. Boss, intră puțin, bă, Pa. nu e... Deci da, băieți, ați observat cât de toxici erau băieții. Nici nu pot să-mi imaginez, băieți, cât de toxici erau. Nu pot să cred. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like. Că toxici, băieții mei. Stai că intru din nou. Să mă mai țin puțin. Așa, care-i problema? Tot noi suntem băieți. Bossule, Cum te cheamă pe el? să-ți arăt dacă ai tu de-alea, bă, săracu, dracu, bă. Ia vină, Bă, vină, bă, vină. liv Cum te creativ, cheamă pe bă, YouTube? jegos. Cu morții, mătii, să bați un default, mă. Intră, Cum mă. te cheamă pe YouTube, băiat? Mamă, ce ratați. Intră cu aia, dau easy clap în morții, mă, de ce ai ieșit? Că a venit măta te află. Da? Hai, dă-mi zi clip, hai. Vreau să văd. Dau Hai. măta și cu Ia dau. pune tu skin-ul ăla, bă, Andrei. Ia pune tu skin-ul ăla. Hai, pune la cumpărat, hai. Dacă îmi pune ea mama lui proces verbal. Hai că cont cumpăra cu boogie down, să știe. Da. Cine are, Așa, mă, frate. cum cumpăra cu boogie down? Ia dă back to hub, brother, să-mi dai zi clip, Cine are, hai. mă, cum cumpăra cu boogie down? Hai, frate, hai. Vino, la 1v1. Bă, cine are, mă, cum cumpăra Bă, cu da, boogie ia back to hub. Nu, dă-le creativ, să te arăte ceva super șmecher. Nu, că vreau să-mi dai zi clip, hai dă-mi zi clip să văd. Îți dă după, haide mă, Nu, frate. intră aici. Ori acum, ori niciodată, ori ești de tot. Hai, boss, Cum te hai. cheamă pe YouTube, te-am întrebat, dacă nu zici cum te cheamă pe YouTube, înseamnă că nu l-ai filmat până acum și că tu ai fost un separ. Încă vă filmez, să știți. Da. Cum te cheamă? Scrie Alex spațiu fână. Cum? Cum fire Alex, spațiu fână? Hai că sunteți proști rău de tot. Sunteți proști. Hai puțin până la lobby, hai puțin până la lobby. Nu, frate, hai că pe creativ, pe mapa asta. Hai până la lobby puțin Hai, să frate, vedem. hai până în lobby, hai. Hai, arată Black Knight-ul cumpărat cu 2 euro de pe OLX. Cumpărat de pe OLX, hai, arată. Ia să văd. Ia. Hai, frate. Ești? Stați și Sunt. stați. Cum te cheamă, bă? Ma, serios? E cumpărat din Tancioc, știu asta, hai dă. Hai că e cumpărat dacă e. Hai că nu-i. Hai că e cumpărat cu boogie down dacă e ceva. Da, poți, frate, ești parașută rău, hai. Hai, frate, dă-mi zi clip. Cu Renegade, dacă joci din 1, hai. Rican, da, Rican, lasă scuze, așa. dar hai, frate. Care ești? Asta ești tu. Nu, eu... Nu. Cu mine ești ca prima oară, bro. Vino încoa. Da, frate, lasă-mă să dau un venul cu ăsta. Păi Cu da, Rican. vino încoa. Sunt.
că el îmi dă easy clap, omul meu. Vreau să văd și pe asta. Vrei să văd? Da, joci cu ce arme vreau eu, pump și tactical albastru. Mamă, omul meu, e clar Silverman. Hai, taci morții tăi, hai, vin marși în cor. Oricum Galaxy Mesh cum care neghed. Ca Fricon. Ca măta, știu. Mamă, dar ai glumește expirate ca și tine, îmi pare rău de tine. Hai mă frate, ce te cași pe Hai, tine ăsta așa? ești tu, ăsta ești. Dă-mi un hit de pump, dă-mi un hit de pickaxe. Hai, du-te acolo, nu, Bibi, hai. 3, 2, 1 și hai. Hai, dă-mi zicile, brodere. Vreau să văd și pe asta, haide. Easy, hai. Ah, fuck. Tare nimica. Bro! Recuperăm. Easy. Hai, Ricon, ce faci? Auzi? Parcă ăștia din Făcălești de Vale știu ăsta, rusă, nu? Stai, frate, că mi-a dat zicle băiatul meu, am văzut. 1-0 Nu, și dar compra stai 3. așa, parcă ăștia din Făcălești de Vale parcă știu rusă, nu? Da, frate, cum să nu? Da? Știi rusă? Da. Bă, da, Atunci, Inubibi rău ăsta, Ricon ăsta. Deci, Uite, omul îmi meu spui sparte. așa, Ia fi atent aici. fii atent. Nu vă mai băgați. Da, nu mă bag. Hai, Ricon, bă. Dacă trage ca prostul e... O să te întreb ce faci în acest moment, fii atent. Hai, Ricon, am Dar picat. nu, stă Stai să-mi iau în grepper. altă metodă. e... Am înțeles. Stai să-mi iau grepper, să urc înapoi. Sochere spalarea. Bă, de ce ai ieșit? Bă, Andrei, Da, mă. de ce ai Ce ieșit? și mă? E toxic copilul, n-am chef să dau un versul cu toxici. Bă, frate, hai, Ricon, da? Mi-ai dat zicle, te-am bătut 2-0 aproape. Și ești Inubibi rău. Bă, Hai, frate, de ce ești toxic? Îți dau ceva. Sugi? Mamă, ce glume. Ce să sug, bro? Ce să sug? Am ce? Deci, băieți, vă salut. Pa, pa. Ia spune mă în rusă, spune rusă. Dacă o să-ți dau report să primești. Da, bă, deci ați văzut cât de toxici erau copiii. O să apară videoclipul ăsta azi sau mâine. Uitați-vă repede la tot videoclipul că pe jale. Vă salut și nu să lăsați un like. Pa, pa.